Arhitectura secesion este o reflexie a gândirii și freamătului secolului XIX. Este arta poetică a secolului XIX. Prin secesion, pe de-o parte, putem lectura emanciparea burgheziei și faptul că formele intră în dialog cu conservaționismul aristocrației, vechii elite. Burghezia este cea pe care o găsim în avangarda ideii de stat național, idei liberale, drepturi extinse, de recunoașterea rolului multietnicității și dialogului intercultural prezent în toate colțurile Europei. Iar burghezia își propunea să devină această voce care, pe de-o parte, să înțeleagă freamătul și nevoia acestor grupuri și locuri de a se exprima, pe de-o parte și politic, pe de altă parte și artistic, o voce auzită la nivelul artelor plastice și arhitecturii, o voce zbuciumată.